Pa bun. Cine papă? Maia papă. Cine papă? Maia, Maia. Vreau să nu te miști, Miț. E bun, Maia? Ia zi, mami, e bun? Place la fată? Stai așa că te mișc. Maia, haide, mami, gura mare. Mamă, cine papă cereale cu banane? Au. Așa, mami. Cine face gurița de leuț? Gata, gata, ajunge. Mai filmez? Nu mai ajunge. Băi, cine face gură mare de leuț, băi? Mami, mănânci ca ta.